Salutare din Phonia, din Vietnam. Suntem într-un sat, într-o zonă de munte calcaroasă. E una dintre regiunile carstice cele mai mari din lume. Sunt aici peste 300 de peșteri. E un paradis pentru iubitorii de speologie. Am venit la Paradise Cave, peștera paradisului, care e la 23 de kilometri de localitate. Am venit până aici cu taxi de la cazare. Da, am luat un taxi, adică am închiriat, să zic, închiriat, pentru da. 4-5 ore. Că dacă mergi în oraș, te întreabă șoferii de taxi dacă vrei să mergi în diferite locuri și discuți cu ei prețul și stabilești. Atunci am rămas că ne costă undeva la $22 pentru 4-5 ore, tot cu drum, dus întors și că ne așteaptă șoferul cam 2 ore jumate, 3. Da, deci ne-a luat de la cazare, a rămas în parcare, o să vizităm peștera și după ne duce înapoi la cazare. Da, deci ok, și prețul la taxiu. Da. Și am luat biletele, care costă 205.000 de persoană, de dongi, adică cam 45 de lei, undeva la $10. Și în bilet e inclus și transportul cu buggy până la peșteră, pentru că de la ticket office până la peșteră ar mai fi 1 kilometru. Noi ne-am gândit că mergem pe jos, dar se pare că e inclus. Obligatoriu. Da. Adică nu... Înainte, din ce văzusem pe internet, îți cumpărai biletul și dacă voiai și buggy, mai plăteai diferența, dar se pare că acum au făcut 2 în 1. Da, pentru că probabil lumea nu prea... Păi nu, dar e 1 kilometru și mergeai prin pădure. Mie mi-ar fi plăcut chestia. Păi, poate mergem cu buggy încolo ca să scurtăm timpul de ajuns până acolo și să ne întoarcem pe jos, dacă e frumoasă plimbarea prin pădure. Vedem cum e. Aici se scanăm biletele. Dar nu suntem așa de mulți. Păi nu știu dacă la ora asta, poate că nu e chiar. E în jur de ora 11? 11 și un sfert. Am plecat la 10 jumate de la cazare. În care ne urcăm? Că veni de buggy? Yes. Hai să te mergeți. Da. Care? Ah, ok, acolo trebuie să mergem. Ah, ok. Hai să ne urcăm în spate, vrei? Cum? Hello, hai să ne urcăm în spate. Aici? Da. Ține-te. Să țin eu? Nu zic, ține-te tu. Hai, mă țin. Asta e organizare clasică turistică, asiatică, adică să nu mergi pe jos, deci 200 de metri, că transpiri. Oricum tot e asfaltat aici, adică uite și pe acolo aleg și... Probabil o să ajungem la un moment dat la niște scări. Da, aia sigur că... Da, peștera e undeva sus. Da, ziceau că de la peșteră se vede frumos peisajul în jur, să vedem acum. A ridicat mai sus bățul, dar e că la cât într-un copac. Am mai mers cu tine asta când am fost în excursia Delta Mekongului, știi? Da. Dar puțin a fost. Păi și aici, cam 800 de metri, 1 kilometru. Am ajuns și de aici o să mergem pe scări. Pe aici mi-arată săgeata. Da, nu știu, că văd că a făcut organizat. A, să te Să întorci urci. pe altă parte. Da, pe parte urci și mergi spre intrare, pe parte ieși. Da, Poate ai să amenajat. nu măsturiști și să nu Da. fie ambuteiaje. Așa bine organizat, nu pot să zic că au făcut toate facilitățile, sunt bine gândite până aici. Aproape am ajuns, dar am urcat ceva, adică am transpirat. O să stăm puțin la intrarea în peșteră să ne uscăm, ca să nu intrăm așa direct, pentru că în interior sunt vreo 20 de grade. Ce fain se vede. Da, am urcat ceva. Păi da, practic de la baza văii. Da, și nu mă ajung la aici.
în jur. E umbră, dar e mare umiditate și atunci Jungla, am zis eu. transpiri. Da, și eu am zis umbră. Hai că e bine că am mers cu buggy. E bine, da, că altfel. Mai făceam și drumul ăla. E mult Dar și n-am urcat greu. scări, am mers așa. Cred că pe scări se coboară. Probabil că poți și, da. Da, noi am respectat săgețile, dar probabil că poți pe unde vrei. Pe scări cred că era mai scurt un pic. Ca și distanță. Am mai stat aici câteva minute și acum suntem la intrarea în peșteră. Avem de coborât. Vezi ce mică intrarea. Da, pentru că era o fată care a dat cu capul undeva. Da, păi și tu să ai grijă. Ce bine. Vai, dar ce răcoare, ce bine. Fa. Și miroase așa umed, dar miroase fain. Wow, dar cât e până jos. Da. Wow, dar ce mare e. Și fain că intri când vrei și uite ce liniște, nu nimeni practic în prima parte. Sunt grupuri care sunt cu ghid, dar nu ești condiționat, adică nu e cineva aici la intrare care să te conducă neapărat. Uite cum s-a oprit. Wow! Deci bolovanul ăsta s-a oprit fix aici la intrare. Deci altfel ar fi fost intrare mult mai mare dacă nu era bolovanul ăsta. Dar ce bine e, ce-mi place că e răcoare. Abia am așteptat acest moment. Și ce înaltă galerie. Aici la intrare nu sunt formațiuni. Da, păi cu cât pătrunzi mai mult, cu atât sunt mai multe. Uite, ai chiar și coși de gunoi în peșteră. Da, am văzut că sunt problemate, așa cum cobori din loc în loc. Paradise Cave e una dintre cele mai lungi peșteri inactive din Asia. Are peste 30 de kilometri lungime și amenajați sunt undeva la 1,2 km. Deci asta vedem noi acum. Din câte am văzut, mai există tururi care îți dau posibilitatea să mai vezi încă 7 km de peșteră neamenajați și poți să mergi cu caiacul. Costă în jur de $100 un tur de o zi și ai inclus transferul de la cazare, biletul de intrare, ghid și echipament. Pentru că ai costum de neopren, caiac, deci e o tură de aventură. Dar nu e ieftin, $100 de persoană. E imensă. Și noi vedem doar 1,2 km. Ăla e diferit față de peștele din Europa sau din România. Aici sunt vreo 20 de grade, 20-21 și... Dar nu ți-e fric deloc, e mai nu ți-e bine. fric, da. Și în România, în Europa, sunt cam 10 grade. Dacă nu-i curent. Da, corect, nu m-am gândit la asta. Da. Da, și diferă și cred că de asta sunt mai spectaculoase multe dintre, adică mai spectaculoase, sunt mult mai mari peșterile, că aici în tot timpul sunt precipitații și apa ajunge în peșteră, pe când în zona temperată unde îngheți, perioada de îngheț, acolo nu se mai întâmplă activitatea de asta, să intre apa în peștere în lunile de iarnă. Dar e foarte bine amenajată. Noi am venit în încălțăminte din asta, mai pentru trekking. Da, e ok să vii, că destul de alnecos aici pe scările astea. Da, dar poți să mergi și Poți să în mergi, nu sandale. Pentru că e podeaua asta de lemn, practic nu calci pe argilă. Și e și lumină suficientă.
Și uite aici gururi care mai au și apă, vezi? Da, astea se numesc gururi. Bazinele astea micuțe. Mineralele din apă se depun și se formează bazinul. Ca și la Pamucale, Da, numai acolo... unde sunt piscinele. Da. Acolo e mai alb pentru că e mai curat, nu are argilă și... Nu are atâtea, că aici mai sunt și alte chestii, fier și cred că din astea... Că se vede că e destul de roșu prin anumite locuri. Și ce liniște e. Da. Oare asta e cea mai faină peșteră pe care o vedem până acum? Cred că da. Că sunt foarte multe... Sunt foarte mari formațiunile, uite-te cât sunt de mari. Mă, ghișe de acolo. Da. Din tavan până în podea și are și bazine, așa cum coboară ca niște scări. Să merg grijă, n-am aici. Da. Uite că acolo este apă. Da, acolo e O, un bazin plin cu arată. apă. Da, era fain dacă, probabil dacă veneam la sfârșitul sezonului umed, cred că aici era mai multă apă. Curgea pe aici prin bazinetele astea. Noi suntem acum chiar la mijloc, între sezonul uscat și umed. Cam așa Da, ar încă fi. nu e vârful de sezon umed și Da. după sezonul uscat, normal că nu e atâta apă în peșteră. Și când te gândești că formațiunile astea ar avea nevoie de mii de ani, zeci de mii de ani să se Formeze, da. dai seama când descoperi. Că nu sunt multe din peșteri din zonă nu au fost descoperite cu foarte mult timp în urmă. Da, din ce am citit, lungimea totală a peșterilor din Parcul Național Kebang măsoară undeva la 80 de kilometri lungime, dintre care doar 20 de kilometri au fost explorați de echipe de speologi britanici și vietnamezi. E o muncă dificilă să explorezi peșterile, dificilă și periculoasă, pentru că pot să fie locuri unde lipsește oxigenul sau pot să fie formațiunile astea foarte ascuțite în care poți să te rănești ușor. Galeriile sunt strâmte, e greu de pătruns în ele. Pot să fie cursuri subterane care să crească brusc în nivel și atunci să inunde galeriile sau să blocheze intrarea în peșteră. Deci sunt multe riscuri la care se supun speologii. Tot aici, în Vietnam, a fost descoperită și cea mai mare peșteră din lume, peștera Son Doong, care poate fi vizitată doar printr-un tur de 5 zile, care costă $3.000 de persoană. Se doarme la cort, e inclus absolut tot, echipament, caiac, neopren, tot, ghid. Doar că, da, costă $3.000 și e probabil cel mai scump tur care poate să existe în Vietnam. Deci, în momentul de față, doar prin intermediul acestui tur poți să vizitezi peștera și e aici. Doar că e prea mult $3.000. Aici se văd foarte bine diferite minerale care intră în formațiunea din peșteră, că sunt foarte multe culori, vezi? Da, și roșiatic și verde. Da, și ceva foarte alb, acolo mai mult calcit și alea verzi de obicei de la plantele care ajung din suprafață. Și dacă vezi pe tavan așa, vezi niște linii unde curg. Da, că exact pe liniile alea s-au format mici stalactite. Da. Și acolo e diferența de rocă, adică sunt diferite. E roca mai dură și roca pe unde s-a fisurat și intră apa mai ușor și se depune. Mai sunt locuri unde se vede că mai curge apa câteodată. Ai grijă. Am grijă că, da, e mai alunecos în unele locuri.
Wow, ce fain e asta. Aici în față. Vezi cum zici care Zici ca o că e un floare. con Da, exact. de brad, dar foarte lung. Da, uite, aici sunt altfel depunerile. Ne bucurăm așa de tare că nu e aglomerat. Mai sunt locuri unde mai sunt grupuri de turiști. Dar în general, uite ce liniște e. Da. Se aude numai cu picură apa. Eu mă gândeam că o să fim așa, o coloană de oameni. Da, și mă gândeam că o să fie mai multă lume. Mamă, ce fain e aici. Pentru că asta e cam cea mai renumită peșteră de aici, de zonă. Dacă vreți să nu confundați stalactita cu stalagmita, vă gândiți că stalactita e pe tavan. Tită, tavan. Și stalagmita e cealaltă, care e pe podea. Sau Uite. cum zice Lau, cum zici tu? Păi la speleologie am învățat când eram la curs în primii ani, ca să nu confundăm. Tata peste mamă. Da, Adică stalactite peste stalagmite. Tite, tata, gmite, mama. Ați înțeles ideea? uite, Dar asta e chiar bun. Adică dacă ții minte tata peste mama, nu mai confunzi. deci sunt impresionante cât de mari sunt curgerile astea, așa, din tavan până în podea. Aici e capătul platformei. Da, până aici amenajat pentru turismul ăsta care se poate face fără echipament special de intrat în peșteră. Oh, da, uite, vezi cât de înaltă e aici. Da, o platformă din metal și peste o pus de lemn. Și acolo e un lac în capăt. Da, aici se vede. Doar că nu vedem dacă se continuă sau nu. Lacul. Deci am terminat de parcurs, ce e 1 km 200. Da. Dar mai ai ocazia să mai vezi încă o dată tot ce ai văzut până acum, că ne întoarcem pe același drum. Da, asta zic, e fain că poți să te duci, să stai, să faci poze, să te întorci, să... Da, Dacă era tur din ăla de oră, trebuia să te ții după grup, să mai asculți pe ghid, să... păi da, că poți să vizitezi și ăștia 1 km 200 tot printr-un tur. Noi am mai fost și în peșteri neamenajate. Prima dată când am fost într-o peșteră neamenajată, Lau m-a dus. Că am vrut să vedem dacă sunt ok, dacă nu am claustrofobie sau orice altceva. Și el mergea mult în zona aia, în Parcul Național Semenicheile Carașului și pe acolo prin munții Aninei și la un moment dat am zis noi că hai să mergem într-o peșteră din asta neamenajată și am făcut traseul și am ajuns lângă peșteră și eu nu vedeam deloc intrarea. Și nu înțelegeam, eram lângă un perete de stâncă, dar nu vedeam nicio intrare. Și el zice, păi cum, că am ajuns. Și când mă uit, era o găurică, puțin mai mare decât o cască de speologie. Deci aia era intrarea în peșteră. Și când am văzut-o, Da, deci era lată de vreo jumătate de metru, dar foarte îngustă. foarte ca îngustă și... și jos, eu nu vedeam. Repet, La n-am stâncii. văzut-o. Era sub stâncă. Și zice, păi asta e intrarea, trebuie să intrăm pe aici, ne târâm. Și eram la început atunci, acum aproape 9 ani. Dar am vrut să văd dacă mi-e frică sau nu. Și m-am târât pe burtă. Nu mi-a fost frică. Deși acum, dacă mai pune cu mintea de acum, m-aș gândi că sunt lighioane, că sunt chestii care să... Dar atunci m-am dus. A fost un pic de vreo cât 100 de metri, unde nu chiar, Da, nu dar consumă chiar eram la fix pește. pe burtă, mergeam în coate și ne tăram pe burtă, practic, până ajungeam la o deschidere așa mai mare în interiorul peșterii. Dar mi-a plăcut. Era și un lac în interior. Cum se numea? Cuptoare? Da, nu era lac. Nu, dar era mică- o baltă. Da, baltă. am Peștera văzut Cuptoare, da. Da, a fost fain. Și n-am avut claustrofobie și de atunci am mai intrat în câteva.
Pentru că la noi sunt foarte multe peșteri neamenajate. Și asta pe de o parte e fain, dar Da. te gândești și că există foarte mult potențial care nu e valorificat. Da, și legat de chestia asta cu statul în peșteri sau cu, nu știu dacă lumea știe, dar se face și speloterapie, adică terapia aerului din peșteri, să zic, pentru că e un microclimat unic sau diferit de tot ce e în afară, pentru că sunt foarte multe elemente pe care nu le găsești în altă parte, adică umiditatea specifică sau faptul că multe sunt cu cursuri din astea de apă subterane și e recomandat pentru anumite persoane. Era aici un paznic și dormea așa de bine. Da, pe aia ziceam că stai aici la câteva ore, vreo 8 ore probabil, Da. aer condiționat, aer curat. Aer condiționat între ghilimele. Păi da, 20 de grade, Da, e fain. unde găsești 20 de grade? Dar nu zici că-s doar 20 de grade, că nu ți-e frig. Nu, că e umiditate și atunci Da. afară sunt 35, deci... Da, nu prea ne grăbim să ieșim. Doar că nu vrem să-l ținem foarte mult pe șofer în Păi nu, parcare. când ne-am înțeles, atâta. Da. Stăm vreo 2 ore, probabil, stăm în peșteră și mai facem jumătate de oră și... În jur de o oră am făcut de la intrare până în capăt. Și Da, da. acum mai stăm și la întoarcere. Mers încet, adică Da, mers foarte încet. faci poze, nu te grăbești, te admiri. Da. Că na, un kilometru îl faci într-un sfert de oră, dacă... Da, dar noi ne și uităm la mare parte din formațiuni. Da, n-ai ceva ca la muzeu. Adică într-un muzeu n-aș sta atâta. Am ajuns la ieșire aproape. Urcăm scările astea până sus. După care ieșim din peșteră. Am făcut suficientă speleoterapie. Mă gândesc cât de cald o să ne fie acum când ieșim. Trebuie să fii atent la bolovan Da, când urci. ieșim din nou la lumină naturală. Și la căldură, mamă, când ieși. Am făcut ceva scări atunci. Da. Dacă se simte Da, e căldura. foarte cald. Da, am rămas impresionați de peșteră, chiar dacă am văzut formațiuni similare, dar Nu așa de mari. da, și de multe pe suprafață așa mică. Da. E mai spectaculoasă decât Fonia, sau cât vezi din Fonia Cave. Da. Doar că e fain să vezi și Fonia pentru că mergi cu barca în interior și e o altfel de experiență. Da, și vezi diferența între o peșteră activă, unde Da. curge râul în prezent, și se văd acolo diferite elemente care arată curgerea râului în prezent, și o peșteră, Inactivă. da, care e fosilă, cum se zice, adică nu mai are un curs activ de apă în peșteră, și atunci sunt mai multe formațiuni din astea de depunere. Mulțumim că ne-ați urmărit. Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre și ne vedem în vlogul următor.